Nu știi că am sunat toată compa odată. De ce pula mea l-ai sunat? Așa mâncați-aș pula ta, Închide-l doamne. că Dar de bat ce pula să nu mă morții. sune lătrăule? Ho, care bărbată morții, mă, n-ai cucerit-o. Ia pula și iubește-te cu ea până Bă, se futu-ți desparte morți, fața. stai așa că te dărâm! Da, ia pula, Doamne, uite așa dau pe Asta. Ia muie, te bade, te caci pe tine când te mâna pe tine. Ce, cu limba peste coaie, cu ce? Să vezi ce-ți dau conservă de numai pateuri să ar din tine, băgane pula, mă, te caci 20. Așa a făcut Dumnezeu, mă, Dar lasă, Mariana, mor eu. tu Mariana, dar de ce e supărat pe mine? Care mă întreabă de ce sunt supărat? Pe cine m-a întrebat? Uite asta care să Eu, oh, Tu, boss, și că îmi spui mie față de Zdrian aia, îmi spui tu mie că să mă înjure și tăcă. Și că mă întreb de ce sunt mai supărată. Păi nu vedeți eu cum vreau arată, să te înjur de față cu iubitul tău, Stai să te să fac zic. decât... Trebuie să mai mânci aia de 100 și mii de ori să arate ca mine, în primul rând. În al doilea rând, nu-i permit la o javră ca aia să mă jure. Da. Da, mi-o treabă ce ai tu cu ea, eu am treabă